Piciocile Până ce nu trec legumele, am luat pe pictor de braț și m-am dus cu el în piață. Tabloul era vast și culorile lui virginale. De cu noapte, carele setenilor au descărcat la tarabe atât carmin, roșu de veneția, cinabru, ocru, verde și crom, cât ar ajunge tuturor paletelor și pensurilor din lume. Un milion de viacuri de Tonajul e cotidian și comestibil, și pierde în câteva sferturi de oră. Să le luăm pe rând, zice tovarășul meu de baston, și să începem cu cartofii. Însoțitorului meu îi plăcea cu deosebire haina săracă și neutră a vulgarei tubercule, încheiată strâns cu trei-patru bumbi, ca o sutană de șac, până la înghițitoare. Gras pe de sub, cu câte două burți și tot atâtea guși la bărbie și ceafă, cartoful, modest și sufletesc, trăiește concentrat în sine și respinge fanfaronada iconografică împrumutată de la Cocoș, tonurile flambante, publicitatea vanitoasă, ca un sobol ascuns de lumină și disprețuitor de opinia bună sau rea. Cartoful era simpatic pentru scepticismul, cât și pentru misoginia lui de anahoret și scapet, fără pic de barbă nicăieri, nici la gât, nici la sursoară, neted ca un săpun și spălat ca un prunc dolofan Născultă altă altei din copaie. Estetica acestui urât al pământului cu care s-a mimetizat până la confuzie, ca un bolovan de lut cu argilă din prejur, mă satisface, zise zugravul de natură moartă. Ai văzut că se ferește poezia de mohorârea lui și cât îl evit expozițiile de pictură? Muzica se dezinteresează de el cât și arhitectul. Ia te uite la el ce fel de ochi are ticălosul, închiși ca niște burice. Pe acolo el vede tot, dar nu spune nimic. Refuză să se rostească și nu iese niciodată la plimbare, ca la sub umbrelă. Nu se fudulește ca rozele, nu-și vopsește părul de care s-a epilat radical ca porumbul oxigenat. Nu-și dă cu parfum, încăpățâna să rămâie brut în vizuina, în chilia, în bordeiului, respingând orice toalet, orice stil, ca un schimb nicinuit de plăcerea singurătății. El nu primește nici roa de răcoare și picătura ei de diamant. Garoafele și-au expus funte roșii și palide în creștet. Liliacul penele violete, însă floarea de dovleac, ține să simuleze orhideea. Rivala crisantemei albe, adormită cu ciocul în fulgi, ca un porumbel pe un picior de covor. Câtă reclamă nu-și face helianta cu o turtă de floarea soarelui, împresurată de flăcări. Cum se dichisește și crăița, ibofnica bondarului cu inele de aur, gătit ca un bancher. Mai vorbesc de mărgărite, albele domnițe. Toată ziua sclavele ei, albinele o piaptănă, îi trag genele și o curăță pentru mirele nevăzut, argintiu, din basmele lumii. Vezi? Cartoful a eliminat beteala, dantela și tot ce bate la ochi, ca niște zădălnicii amăgitoare. Cosmeticuri, pudre și miresme. Se ține la textul inițial, la litera lui, cu un verșunare, ca un protestant.